piețele din Chișinău sunt pline cu șoareci. Și asta pentru că vine anul nou. Dacă sunteți superstițioși sau nu, o să vedem în aceste clipe, pentru că am reușit să discutăm cu mulți dintre voi, telespectatorii noștri. Și venim și cu câteva idei de cadouri personalizate în anul șoarecelui. Moldovenii noștri sunt în căutarea cadourilor și au luat cu asalt piețele din capitală. Tarabele cu jucării și chiar cu lenjerie intimă în tematica anului nou sunt la mare căutare, iar comercianții se bucură de un venit considerabil și se pare că prețurile usturătoare nu-i sperie pe cumpărători. Eu personal, dacă aș dărui ceva soțului, atunci aș dărui eu o pereche de lenjerie. Să fie ceva în tema șoricelului, de exemplu, s-ar putea. Așa, dar soțul? Cred că tot ceva de lingerie, numai că nu știu, ceva cu șoricel, nu știu, așa. Când vine anul nou, te noiești și sufletești și trupești și cu haine și cu suflet și cu vorbe bune. Vânzătorii, la rândul lor, recurg la diverse șiretlicuri pentru a atrage clienții pe la ei. Țele curăț ca pierna, dar și este curățică. Și e se închide, se închide pe lepucică și se face ca jucărica. Puteți spuneți și în, pe masă, și, sub, și în cărușor, și în pat, și în mașină, și la picnic, șoarece, anul nou, period. Есть список постоянных покупателей, есть спрос. На праздники все время хотят носочки с новогодней тематикой. И взрослые, и детские, и мужские, и женские, всякие хотят. Потому что сейчас очень модно носки с новогодним настроением. Avem cadouri pentru mai micuți, la picuți, la mai îndrăgostiți. Și le cumpără, le procură oameni. Și că tot 2020 va fi anul șoareciului alb, mulți țin cont și de superstiții. Au și o motivație la acest capitol. Deschidem drepte, deschidem ușa și zicem că anul vechi se duc și anul nou să vină. Știu că trebuie să îmbraci lingerie intimă în culoare roșie, că se meargă. Să se meargă și îți merge? Merge, patrila. Numai decât și la anul nou o haine nouă în casă. Numai decât. Dar de ce? Așa e tradiția, că să noiești în casă, că și mai gine în casă și vesel. Astrologii afirmă că anul ce vine ne va purta noroc în toată, iar blana albă a șoarecelui va eclipsa cu puritatea ei toate îndoielile și eșecurile.